Bună seara, domnilor! Vă rog. Bună seara. Și vreau să spun și eu că tot urmăresc specialiștii că la dumneavoastră care invitați aici, sunt atât de specialiști decât sunt exact nespecialiști. Domnul Mititelu, în primul rând, sunteți invitat la emisiunea asta cu nespecialiști. Sunteți dumneavoastră cel mai mare specialist? Ne dați lecții? Ce se întâmplă? Nu înțeleg. Domnul Moraru, Nu înțeleg. Vă începeți discursul spunând că ceilalți sunt proști și eu sunt cel mai deștept. Nu, n-am spus. Aveți acolo un specialist. Nu, ați sugerat asta. Domnul Mititelu, nespecialiști așa cum suntem, ne facem treaba, da? Dumneavoastră, vă oferim prilejul să vă spuneți un punct de vedere. Vă faceți treaba să dezinformați. Asta faceți treaba. Domnul Mititelu, de 20 de ani aud chestia asta. Lăsați-mă, domnule Pace, că dezinformăm. Dar dumneavoastră ce faceți? Dumneavoastră ce faceți? Dumneavoastră sunteți mai obiectivi decât mine? Credeți că puteți fi mai obiectivi decât mine când e vorba despre clubul dumneavoastră? Despre presa pe care o conduceți dumneavoastră? Eu așa cred. Păi cum să puteți să credeți așa ceva? Sunteți implicați 100% într-un club și credeți că sunteți mai obiectivi decât mine care nu sunt implicat. Să vă spun de ce dezinformează, pentru că încercați să duceți ideea în altă parte. Deci, conform regulamentului și a legii 4, evacuarea se putea face fără probleme. Acest domn nu cunoaște regulamentul, deci vorbește din povești de Petru Ispirescu. Eu vorbesc din regulament. Legea 4 și regulamentul prevăd această posibilitate pentru orice gest care contravine legii și regulamentului. Iar scandările xenofobe, rasiste, intră în această categorie. Iar dumneavoastră, fără să știe regulamentul, sau poate știe și de la că spune că nu se poate. Eu vă spun că se poate 100%. Deci evacuarea era o chestiune foarte simplă, pentru că acel comitet pe care dânsul le evocă funcționa, pentru că la fiecare meci există o organizare în acest sens. Prin urmare, era la dispoziția degetului mic a domnului Diosegi să spună vreau evacuarea și în 5 minute să făcea evacuarea. A cui? Diosegi. Deci, a patronului echipei gazdă? Stăm la mâna patronului echipei gazdă? La degetul mic al patronului echipei gazdă stăm ca să aplicăm un regulament dacă există? Domnul Mititelu, vedeți ce vorbiți? Domnul Moraru, dumneavoastră acum încercați să disturbați ceea ce vreau să spun. Dom'le, asta ați spus. Era la degetul mic a domnului Dioseg ca să se evacueze. Nu depindem de patronul echipei gazdă. Depindem de regulamente. Asta ar trebui să depindem. De asta ar trebui să depindem. Dacă nu mă lăsați să vorbesc, încercați acum să-mi puneți până în gură. Deci eu mă refer la domnul Dioseg ca conducător al clubului, pentru că era club organizator. Reformulez. Era la îndemâna organizatorului să emită un ordin de evacuare. Doamne ferește! Unde scrie asta, domnul Mititelu? Spuneți-mi. Articolul unde scrie? În regulamentul FRF și în legea 4. Așa. Scrie că patronul echipei organizatoare dă ordinul de evacuare. Dom'le, ascultați-mă ce vă spun. Vă spun 100% că vă dau cuvântul de onoare că am citit foarte bine regulamentul și vă vorbesc în cunoștință de cauză. Și legea 4 care completează regulamentul de organizare a activității fotbalistice. Deci eu acum vă spun chestiuni din lege, nu vă spun din povești cum vorbesc alții pe acolo. Nu, dar domnul Mititelu, ați înțeles greșit. Eu n-am spus că nu se poate evacua. Exact, eu n-am spus asta niciodată. La ce emisiune vă Nu uitați? ați zis că se poate evacua numai în cazuri grave sau în caz. Nu există această formulare. Și că nu arbitrul decide, asta spuneam, că nu arbitru singur. Că nu arbitru singur am spus, că este un comandament cu observatorul. Ați înțeles greșit, să știți.